am ales să investim foarte mult, fiind și domeniul meu, să fie o experiență pe partea de sunet. Cred că contează enorm să se audă clar, curat, să fie muzica tare, dar să nu te deranjeze că e tare. Noi avem evenimente stricate, scuze-mă că te întrerup, în ideea în care locația frumoasă estetic, trupa aleasă bună rău, se auzea horror. Da, aici e o poveste legată de acustica sălii. În momentul în care descoperă problema asta, poți să o remediezi. Sau pot veni către oameni, cum avem și noi în echipă, niște sunetiști specialiști care să vină să le facă niște măsurători și să facă pe principiul rai din ce ai. Adică, băi, eu îți recomand pentru furnizorul care îți vine cu scenotehnica, trupă, something, să-și pună boxele aici, uite, să facă setările astea, să facă niște lucruri în întâmpinare. Pentru că, într-adevăr, dacă se aude prost, cu mult bas, cu delay, cu echo, este o experiență nepotrivită pentru oamenii din sală. Într-adevăr, oamenii ăia ți-au semnat deja și ți-au plătit contractul, dar tu vrei continuitate și trebuie să vii să preîntâmpini.